fata fostului agent dublu rus Sergei Skripal, primul mesaj după atac. Iulia Skripal, otrăvită alături de tatăl său, fostul agent dublu rus Sergei Skripal, cu un agent neurotoxic la începutul lui martie în Anglia, a declarat joi ce se simte din ce în ce mai bine, zi de zi. Prima sa declarație după ce a fost internat în 4 martie, scrie AFP. M-am trezit acum mai bine de o săptămână, sunt fericit să spun ce mă simt din ce în ce mai bine, zi de zi, a declarat femeia în vârstă de 33 de ani, citat într-un comunicat al poliției. Sunt recunoscătoare pentru interesul pe care l-am stârnit și pentru numeroasele mesajele de susținere pe care le-am primit. Sunt sigur că înțelegi că toate aceste întâmplări pot fi destabilizatoare și sper că vei respecta viața mea privată și cea a familiei mele în perioada convalesceniei, a adăugat ea. Iulia Skripal s-a trezit de curând din com, după ce a fost otrăvit cu Novichok, o neurotoxin de 10 ori mai puternic decât neurotoxina VX, ce a folosit în asasinarea fratelui vitreg al liderului nord-corean Kim Jong-un. Sergei Skripal, în vârstă de 66 de ani, se află în continuare în stare critic, dar stabilă.